Salutare și bine ai venit pe canalul tău preferat de șah în limba română. Dacă vreodată ai îndoieli referitoare la capacitățile tale de șahist, află că Magnus Carlsen a pierdut o partidă. Dar asta nu ar trebui să sune foarte grav, pentru că oamenii pierd partide de șah tot timpul, dar Magnus Carlsen în ultima vreme pierde foarte rar. Dar nu asta este partea cea mai importantă. Partea importantă este că a pierdut o partidă, practic, printr-una din cele mai rare mutări pe care noi le vedem în șah, și anume en passant. Da, a luat șahmat, practic, printr-o mutare en passant. Deci avem de-a face cu Magnus Carlsen, fostul campion mondial și poate cel mai bun jucător de șah din toate timpurile, care pierde o partidă prin cea mai rară mutare care se poate întâmpla în șah. Hai să vedem cum s-a întâmplat minunăția. Înainte de toate însă, dă un subscribe la acest canal dacă încă nu ai dat, nu uita că orice subscribe este practic un pion promovat. Și cu asta hai să trecem la treabă. Este vorba de o partidă care a avut loc în martie 2023 între Magnus Carlsen și Jon Ludvig Hammer. Amândoi sunt originari din Norvegia, prin urmare ei se cunosc foarte bine. Trebuie spus din capul locului însă că această partidă a avut loc online și prin urmare putem înțelege că sunt anumite momente în care jucătorii vor să se distreze puțin. Și Magnus Carlsen este destul de cunoscut că de obicei la partidele online, dacă câteodată chiar și în turnee oficiale, începe să facă anumite lucruri destul de, hai să le spunem, arogante. Dar hai să vedem care este partida. Cu piesele albe este Jon Ludvig Hammer, Magnus Carlsen joacă cu piesele negre. Având în vedere că albul a câștigat, noi vom privi această partidă din perspectiva albului. Albul începe cu o mutare foarte simplă și anume E4. Și dacă aici vă așteptați ca Magnus Carlsen să răspundă cu ceva gen E5 sau poate, nu știu, un C5, ceva care să fie cât de cât jucabil, Magnus Carlsen începe cu acest G6, care nu este neapărat o mutare foarte greșită, există o grămadă de videouri și discuții despre acest tip de mutare sau acest tip de deschidere sau de apărare, care de regulă este numită Modern Defense, în care pur și simplu se începe cu G6. Jon Ludvig Hammer continuă foarte simplu cu D4. Și aici intervine prima mutare care arată un pic de aroganță din partea lui Magnus Carlsen. Practic, în loc să meargă cu nebun la G7, el vine cu pion la E6. De regulă, când suntem în apărarea modernă, în principiu când deschidem cu G6 sau ca negru când spunem cu G6, următoarea mutare logică ar trebui să fie nebun la G7. Practic să se realizeze aici un așa numit fianchetto care probabil poate să fie destul de util sau oricum dă destul de multe șanse de joc sau ca un joc să fie cât de cât solid. Dar revenind la partidă, Magnus Carlsen, cum am spus, el a mutat practic atunci pe E6. Jon Ludvig Hammer continuă într-un mod absolut normal, mergând cu cal la F6. În partea din stânga putem vedea deja că totul este încă echilibrat, deci încă nu se întâmplă nimic foarte grav în partida aceasta. Magnus Carlsen urmează apoi cu cal la E7. Asta nu este o mutare foarte greșită, pentru că aici există anumite planuri care pot exista. Unul dintre ele ar fi probabil la un moment dat să se vină cu pion la D5 ca să se atace pionul din E4 și evident că se poate face și un schimb aici. Deci mutarea aceasta cal la E7 nu este neapărat o mutare foarte, foarte greșită, dar vedem că deja evaluarea cumva începe să dea mai multă dreptate lui Jon Ludvig Hammer. Dar pe de altă parte nici outsiderul din această partidă nu vrea să se lase mai prejos. Și atunci vine și el cu o mutare destul de îndrăzneață și anume această mutare cu pion la H4. Și este o tendință care se întâmplă destul de des în șah astăzi, mai ales în online, să vedem aceste mutări de pion pe flancuri care se întâmplă foarte, foarte des. Acum vă dați seama că aici practic ceea ce se urmărește este să se meargă mai departe cu pionul și se poate construi încet încet un atac pe această parte a regelui, asta cu ideea că probabil negru va merge cu nebun la G7 și la un moment dat va vrea să facă o rocadă. Deci în această perspectivă acest pion la H4 nu este neapărat o mutare rea, dar este o mutare care nu este neapărat întâlnită foarte, foarte, foarte des. Magnus Carlsen vrea să evite anumite complicații care pot apărea de aici și prin urmare începe și el cu pion la H6. Jon Ludvig Hammer continuă apoi dezvoltarea în mod normal, își scoate nebunul de negru prin această mutare nebun la F4, iar Magnus Carlsen în sfârșit își pune nebunul de negru pe G7, anunțând probabil că urmează să se întâmple o rocadă. Jon Ludvig Hammer anticipează această rocadă, prin urmare, mutarea sa este una foarte simplă cu regină la D2. Mutarea aceasta este foarte simplă, dar pe de altă parte aș numi o mutare profilactică, adică practic albul aici își dă seama că ok, negru foarte probabil va vrea să facă o rocadă și atunci vrea să începe deja să atace partea negrului. Prin urmare, această regină la D2
vedem că deschide această diagonală și în ideea în care negru face rocada, practic acest pion din H6 poate să fie capturat de către alb într-un mod destul de ușor. Prin urmare, mutarea aceasta este una foarte profilactică, interesantă și solidă din punctul meu de vedere. Apoi Magnus Carlsen joacă această mutare pion la D5. Mutarea este din nou destul de interesantă și foarte solidă, evident, la jocul de acest nivel cu doi mari maestri. Practic el ce face, zice sau amenință să atace practic acest pion din E4 și pe de altă parte îi această tehnică în care, ok, dacă se întâmplă ceva pe flanc sau se amenință un atac pe flanc, în cazul ăsta Magnus Carlsen alege să facă ceva pe mijloc. Practic Carlsen evită să facă rocada pe care Hammer a anticipat-o, astfel încât să nu fie surprins de această mutare în care nebunul poate să ia la H6. Probabil mutarea cea mai logică la acest pion la D5 este evident să avansăm pionul, prin urmare asta este și ceea ce albul a făcut prin mutarea cu pion la E5. Dar Carlsen nu se lasă cu centrul, vrea să facă neapărat să-și creeze niște oportunități, niște atacuri în centru, vrea să provoace până la urmă niște tensiuni acolo, prin urmare următoarea mutare cu pion la C5 este una destul de previzibilă și din nou foarte, foarte solidă, merge pe aceeași idee de bază când totul se întâmplă sau se încearcă să se pune presiune pe pionii centrali. Albul răspunde cu o mutare foarte naturală și anume acest pion la C3. Carlsen își continuă și el dezvoltarea scoțând calul pe acest C6. Iar albul nu se lasă mai prejos, trebuie să-și rezolve și el problema calului de pe B1, pentru că acest cal în momentul ăsta nu prea are unde să meargă. Practic acest câmp de 2 este ocupat de regină, acest câmp C3 este ocupat de pion, deci oportunitățile sau posibilitățile sale sunt destul de limitate. Singura variantă este cal la A3, ceea ce albul a și jucat în această partidă. Urmând apoi de o mutare care până la urmă mi se pare una din cele mai ciudate mutări din partida respectivă. Deci când ne așteptăm poate cu o dezvoltare să vină cu nebun la D7 sau să facă o rocadă pe care tot o așteptăm, deși aici încă există problema aceasta, deci rocada poate că încă nu este posibilă, ce face Magnus Carlsen? Magnus Carlsen merge cu regele la F8. Deși vedem că bara de evaluare nu s-a schimbat foarte mult, este foarte greu de înțeles care a fost planul sau care a fost intenția, ideea lui Magnus Carlsen făcând această mutare. O idee pe care eu mi-aș putea imagina este ceva de genul că se gândea că poate albul vrea să vină cu acest cal la B5 și de la B5 să vină cu acest cal la D6, de unde putea să dea șah și putea să amenințe și alte lucruri. Evident că acest cal la D6 nu ar fi fost pe un câmp foarte bun pentru acest cal, dar pentru negru probabil că aceasta era o posibilitate pe care voia oarecum să o evite. Și atunci cumva poate asta explică această mutare foarte ciudată cu rege la P8. În acest context albul se hotărăște practic să facă ceva cu această tensiune care s-a creat pe mijloc. Oricum suntem într-un match online, la un timp de control cred că de 3 minute, prin urmare lucrurile trebuie să se simplifice cât mai rapid posibil. Pe de altă parte, pe D5 aici este un pion liber, deci în momentul ăsta pare că acest pion este absolut liber, prin urmare ceea ce face Hammer este să captureze pionul din C5. Magnus Carlsen trece și el la atac și imediat provoacă și vrea să pună întrebări referitoare la acest pion din C5. Dar Hammer merge mai departe în ideea sa, totuși un pion în plus este un pion în plus și la acest nivel de foarte multe ori un pion în plus poate să facă diferența. Aici Magnus Carlsen capturează cu regina, nu capturează cu pionul. Important de notat aici, unul dintre motive pentru care negru a capturat cu regina din punctul meu de vedere este faptul că în momentul ăsta pionul din B2 este slab și regina albă este practic țintuită pe loc pentru că trebuie să apere acest pion, deci albul trebuie să rezolve problema asta mai devreme sau mai târziu. Dar între timp, pionul lui Hammer alege să-și continue dezvoltarea și prin urmare vine această mutare logică din punctul meu de vedere cu nebun la F3. Vedem că bara de evaluare încă arată 0,5, ceea ce este destul de puțin în favoarea albului. Magnus Carlsen însă începe și el să pună niște probleme și niște întrebări destul de serioase adversarului său prin această mutare cu nebun la A6. Logica acestei mutări este, în mod evident, să provoace acest nebun de alb. După cum știm, când jucăm cu albul, nebunul de alb tinde să fie cumva piesa mai importantă și atunci pentru negru ar fi ok dacă poate să facă un schimb al nebunilor de alb. Deci aceasta nu arată neapărat o problemă.
Mai mult, negru are un avantaj foarte important aici, pentru că să ne imaginăm că să ne imaginăm că facem o mutare pur și simplu aiurea, să zicem că tură aici, ca să vedem ce poate să facă albul. Problema este că dacă negru capturează aici pe D3 și albul capturează cu regina pe D3, acest pion rămâne slab, după aceea calul acesta o să va cădea și el la un moment dat, tura este o problemă, deci orice mutare a reginei de pe acest câmp de D2 practic ar slăbi întreaga apărare a albului. Dar Hammer găsește un răspuns foarte interesant la această provocare, și anume acest pion la B4. Pionul la B4 rezolvă o problemă destul de importantă, pentru că odată ce a făcut această mutare, practic, dacă albul capturează la D3, dacă negru, capturează la D3, albul poate să captureze la rândul său tot pe D3 fără să mai aibă probleme cu acest pion de pe D2. Pe de altă parte, ceea ce se mai întâmplă în acest caz, oricum albul amenință să facă aici o furculiță și să-i prindă aceste două piese lui Carlsen. Evident, marii maestri văd tot timpul lucrurile acestea și prin urmare ce face Carlsen, o mutare pe care eu personal foarte probabil nu aș găsi-o, este pur și simplu să avanseze acest pion la D4. Logica acestui pion la D4 este evident să captureze acest pion din C3 ca să slăbească practic acest pion care în acest moment a ajuns la B4. Deja vedem că avem o poziție cumva foarte nebună cu foarte multe tactici și foarte multe posibilități. Hammer se gândește că ok, nu are nimic de pierdut, lucrurile arată foarte bine și prin urmare ce face el? Păi avansează cu pionul acesta la B5, făcând practic o furculiță pe acest nebun și pe acest cal. Și lucrurile arată foarte periculos, dar după cum putem vedea și din bara de evaluare, lucrurile nu stau neapărat rău pentru Magnus Carlsen în acest moment. Haideți să încercăm să vedem de ce lucrurile nu stau neapărat rău pentru Magnus Carlsen. Păi să zicem că acest pion va captura poate nebunul din A6. Nici nu contează dacă capturează nebunul din A6 sau acest cal din C6. Ideea este că negru poate să captureze pe C3 și evident că practic acest lucru va face ca regina să trebuiască să se mute. Deci practic regina va veni la rândul său pe C3. Dar pe de altă parte negru atunci poate veni cu acest cal la D5 și practic de la D5 atacă din nou această regină la C3, dar atacă în același timp și acest nebun care va fi neapărat care se află pe F6. Prin urmare, poziția în sine, chiar dacă există această furculiță, nu este neapărat foarte problematică pentru că negrul are un contrajoc destul de important. Carlsen își dă seama de lucrul ăsta și evident că ceea ce face este capturează în C3, obligând practic regina să captureze la rândul ei. Dar aici, de fapt, cea mai bună mutare nu este captura din nou. De fapt, mutarea asta este una dintre cele mai proaste mutări care s-ar putea întâmpla. Dacă vedem aici, practic deja când s-a întâmplat lucrul ăsta, a scăzut sau a crescut evaluarea în favoarea lui Carlsen. Deci lucrurile nu ajută neapărat. Practic, o mutare bună care menține avantajul curent pentru alb ar fi această regină la E2. Dar în schimb, Hammer alege să vină cu regina la E3 și să propună practic un schimb de regine pentru Carlsen. Aceasta pare să fie o mutare nu neapărat foarte inspirată conform evaluării. Schimbul de regine însă nu ar fi neapărat varianta cea mai optimă pentru Magnus Carlsen și prin urmare mutarea pe care o face el este cu acest cal la D5. Evident, prin această mutare cu cal la D5, aici se rezolvă destul de multe probleme pentru că din nou se activează calul, acest nebun de pe F6 este atacat și prin urmare ceea ce se întâmplă mai departe în următoarea mutare, albul alege totuși să captureze această regină. Evident, negru nu poate răspunde altfel în acest moment decât capturând înapoi regina. Dar întrebarea este cu ce să captureze? Să captureze cu acest cal care se află în D5 sau să captureze cu pionul din A7. Aici Carlsen alege probabil mutarea mai potrivită pentru că capturând cu acest pion din A7, practic rămâne această amenințare a calului la acest nebun din F6. Și calul lui Magnus Carlsen de pe D5 este extrem de puternic, mai ales că nu poate fi atacat foarte rapid cu nimic sau în niciun caz cu o piesă inferioară. Hammer își continuă planul și capturează cu pionul nebunul din A6, dar vedem că lucrurile nu stau neapărat rău pentru Magnus Carlsen. De ce? Pentru că în loc să captureze pionul, Magnus Carlsen în următoarea mutare capturează acest nebun pe care îl atacase mai înainte. Și aici deja iarăși amenință să captureze și nebunul din D3 și în general calul său de pe F4 este destul de puternic și riscă să creeze destul de multe probleme. Magnus Carlsen mută nebunul la E4
evident încercând să atace cal, care se află acum în C6 și care nu este apărat de nimica. Carlsen, în loc să-și apere calul sau să mute calul respectiv, alege în momentul ăsta să captureze pionul. De ce? Păi pentru că dacă aici capturează pe G6, practic albul poate captura la rândul său calul de pe A3. Deci cumva este piesă pentru piesă, nu este o mare diferență. Și practic asta se și întâmplă în partidă, Hammer capturează în C6 în timp ce Carlsen capturează în A3. Hai să încercăm să evaluăm acum puțin poziția. Este o poziție foarte ciudată în care regele alb este practic pe mijlocul tablei, nici nu s-a mutat de pe loc, dar toată partea reginei este fără pioni, nu mai avem niciun pion acolo, turele sunt total deconectate pentru alb, are un nebun destul de important și puternic aici, nebunul de negru al lui Magnus Carlsen. Nu are neapărat o chestie foarte importantă de făcut în momentul de față pentru că este blocat de acest pion, iar pionul este apărat de acest cal. De altă parte, Magnus Carlsen are și acest pion foarte, foarte ciudat pe C3 care amenință evident să meargă tot înainte și la un moment dat să devină regină. Pe de altă parte, și Carlsen are turele deconectate, prin urmare poziția lui nu este neapărat foarte, foarte interesantă. Ceea ce aș vrea să vă provoc acum este să stați un pic să analizați poziția, eventual puneți pe pauză video ăsta și gândiți-vă care ar fi mutarea pe care voi ați face-o ca și alb în acest moment. Ei bine, dacă răspunsul vostru nu este rocada mare, înseamnă că ați răspuns greșit. Cel puțin asta este mutarea pe care a găsit-o Jon Ludwig Hammer, care eu evident nu aș fi văzut o asemenea mutare, dar este una foarte, foarte, foarte importantă, care rezolvă foarte multe dintre problemele pe care albul le avea. Practic și-a conectat și turele, a pus un rege aici în fața pionului, evident negru poate să amenințe că poate să captureze acest pion, dar momentan sau într-o primă vedere asta nu pare să fie o problemă foarte mare. Pe de altă parte, albul are un contrajoc incredibil aici, că poate veni cu tura la D7 și practic atunci albul ar putea să vină cu regele la E7, ceea ce ar însemna că se poate face un schimb de ture. Ideea este că încă nu vedem într-adevăr un atac sau ceva fundamental pe care Jon Ludwig Hammer să se poată baza, însă această mutare sau această perspectivă cu tura care vine la D8 este o perspectivă care probabil i-a dat de gândit puțin lui Magnus Carlsen. Și faptul că i-a dat de gândit se vede din următoarea mutare, care iarăși este poate una dintre cele mai arogante mutări pe care Carlsen le-a făcut în jocul ăsta, și anume, ce poate Carlsen să facă? Păi să meargă cu regele la G8. Acum, ideea fundamentală a mutării acestui rege este că, din nou, în ideea în care se va veni cu tura la D8, practic există această variantă în care se poate veni cu regele la H7 și atunci dacă se face schimb avem și nebunul aici, deci totul este în regulă. Probabil că asta era intenția lui Magnus Carlsen. Dar din nou a pierdut un tempo și lucrurile nu stau neapărat foarte bine pentru el și după cum o să vedem, asta este probabil mutarea care i-a pecetluit pe termen un pic mai lung, e drept, soarta acestui joc. Hammer evident că merge mai departe pe această idee în care merge cu tura la D8 și dă șah. Iar Carlsen în momentul ăsta are practic două mutări posibile. O mutare care practic salvează jocul sau ține practic acest minim avantaj pe care negrul are, deși îl putem numi practic egalitate, iar cealaltă mutare este o mutare care pierde partida pe loc. Mutările candidat sau singurele mutări posibile în acest caz este fie să blocheze șahul cu nebunul, fie să vină, cum și-a făcut planul când a venit cu regele la G8, cu regele la H7. Deci astea sunt cele două mutări posibile. Singura mutare câștigătoare aici era ca Magnus Carlsen să blocheze cu nebunul la F8. Ce face Magnus Carlsen în schimb? Vine cu regele la H7, ceea ce ne duce imediat practic la evaluarea aceasta cu mat în 11 mutări. Acum, să fim serioși, cred că nimeni dintre noi sau dintre cei care vă uitați la acest video, probabil, eu cu siguranță nu aș putea să văd exact care este secvența care duce la mat în 11 mutări, mai ales că este una care în anumite momente pare să fie cu mișcări sau mutări naturale care forțează adversarul doar la o singură variantă, dar pe de altă parte, practic va trebui să vedem că există o grămadă de lucruri care nu pot fi neapărat văzute direct. Ce face albul? Hai să vedem care este această secvență de mat. Prima dată vine cu șah prin mutarea cu cal la G5. Aici, evident, o mutare forțată din partea negrului, singura mutare posibilă este să ia cu pionul la G5.
Următoarea mutare iară se vede destul de natural sau vine destul de natural, pur și simplu pionul ia înapoi în G5, în același timp practic făcând aici un șah. Aici Carlsen iarăși nu mai are prea multe opțiuni, pentru că dacă vine cu nebunul în H6, practic se poate captura cu tura fără nici cea mai mică problemă. Probabil Magnus Carlsen a anticipat această mutare sau această posibilitate, că este destul de evidentă, și a venit cu o mutare care părea să rezolve cumva problemele. Cel puțin probabil Magnus Carlsen se gândea că odată ce a pus calul acesta în H5, toate problemele sunt absolut rezolvate. Dar acum vine partea din această secvență de 11 mutări pe care eu și cred că majoritatea oamenilor probabil cu un rating sub 2000 nu cred că ar putea să o vadă. Și anume, aici vine o mutare incredibilă, sacrificiu de tură în H5. Practic, singura mutare pe care o poate face negru acum care să rezolve cumva problema, cel puțin la un mod sau într-un mod în care ar părea să aibă sens, este ceea ce a și făcut Magnus Carlsen, să captureze cu acest pion din G6 tura care se află în G5 și care în H5 care nu era apărată de nimeni. Dar acum albul are o mutare practic incredibilă cu acest nebun la E4 șah. Practic, în momentul ăsta, singura mutare posibilă pe care o poate face albul este, într-un fel sau altul, fie să blocheze acest șah cu pion. Și aici vine partea în care vedem acest mat foarte, foarte frumos prin en passant. Practic, acest pion a avansat două câmpuri, ceea ce înseamnă că atât pionul din E5 cât și pionul din G5 ar putea să captureze pionul din F5 en passant. Acum, aici este un lucru destul de important, pentru că dacă capturăm cu pionul din G5, problema este că va rămâne în șah albul, dar va avea câmpul acesta de G6 în care va putea să meargă cu regele. Dar dacă capturăm cu pionul din G5, ceea ce s-a și întâmplat, practic ăsta este șahmat pe loc. Șahmat. Și din en passant. Deci practic Magnus Carlsen a luat mat prin mutarea en passant. Adică mutarea en passant a dus la șah. Mat direct. Fără nicio altă posibilitate. Și iată cum se poate întâmpla, chiar și dacă ești cel mai bun jucător din lume, să iei mat cu una dintre cele mai rare mutări din șah pe care le putem avea vreodată. Dacă v-a plăcut acest video și vi s-a părut interesant, nu uitați să dați un subscribe la acest canal. Cum am spus, orice subscribe înseamnă de fapt un pion promovat și v-aș fi foarte recunoscător. De asemenea, dacă aveți alți prieteni sau colegi cărora le place șahul și credeți că le-ar putea plăcea acest video, vă rog frumos să îl dați mai departe, să-l share-uiți pe rețelele voastre sociale sau pur și simplu cu prietenii voștri unde credeți că există oameni care ar putea fi interesați de acest video. Vă mulțumesc foarte mult că ați rezistat până la finalul videoului și vă aștept și la alte videouri pe canalul En Passant.